Hai să... Hai! Cu boticul. N-are un botic? Da, mă. Ce te uiți la mine tu? Zâmbăreata mea frumoasă. Zâmbăreata mea frumoasă tu. Eu ce fac? Servim masa. Da, servim masa, mâncăm frumos. Da, ca să ne facem o vestiță mare, nu? Te mai apăsăm un pic. Nu mânuțe, nu mâncăm mânuțe, mami. Mâncăm merișor. Da, păpușa mea. Uite-o. Afară o fată. Nu mânuțe, nu. Ah. Chiar nu am dat în gură. Mami, tot. Dar mărul ce l-a făcut? Simplu așa? Da. Era frumos. Un măr pentru ea e destul. Da. Oleleu! A fost un măr mărișor. Oleleu! Am noi palamici. Ce faci, fată? Hai că mai avem. Și-a păpat fata mea, măr. A păpat măr fata mea. Opa. Hai gura mare. Așa. Da? Ei, s-a dat ceva bun. Îți place, a? Îți place, fată? Pa fetița măr. Se țocă așa. Da? Gata, fată, nu mai avem. S-a sfârșit. S-a sfârșit, fată. Ia ce bună! Ce cu bătura tu? Ce cu bătura, mă? Gata! Bravo! Bravo, Bri! Bravo! Bravo, Rosemarie! Bravo! A rămas cu